Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea bonus pentru luna februarie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Începem să vedem primele 3 mesaje bonus pentru voi. Care sunt ele? Ce vor aceste minunate cărți să vă mai transmită? Primul mesaj. Primii pași. Trebuie să faci primii pași către ceva anume. Decide. Ok, poate că ultima perioadă a fost una așa de indecizie. Vreau, nu vreau, îmi place, nu-mi place. Și acum e momentul să începi să te îndrepți către a vedea ce e mai bine pentru tine, în stânga sau în dreapta, într-un fel sau altul să cauți. Să cauți drumul în care te ghidează sau drumul pe care te ghidează ambele organe cele mai importante care le avem în noi, da? Creierul și inima trebuie cumva să fie în acord, să zicem așa, către cea mai bună decizie pentru tine. Cântărește foarte bine și cu inima și cu mintea ceea ce știi că trebuie să faci. Pentru că nu aș spune că ești la o răscruce de drumuri, aș spune că ești într-un moment important în viața ta și nu trebuie să mai amâni, îmi vine să zic, da? Să iei acea decizie. Pune-te într-un fel sau altul, fă primii pași către a evalua foarte bine și cu inima și cu mintea ce este cel mai bine pentru tine. Cam asta simt să transmit. Și toleranță avem. Atenție, pentru unii dintre voi poate să fie vorba despre o situație pe care o tolerați de foarte mult timp. Poate când vorbim despre o situație pe care o tolerăm, este că acceptăm, da? Ceva ce se întâmplă în viața noastră, tăcem și înghițim. Și este vorba despre, ok, pune mâna aici și gândește și cu inima și cu mintea ce tolerezi prea mult și alege dacă e cazul să mai tolerezi sau ce e cazul să tolerezi și ce nu. Da. Iar pentru alții dintre voi poate fi exact invers. O situație pe care nu o tolerați sau un eveniment care nu vă place și poate că ar trebui să vă gândiți un pic mai mult și să simțiți dacă nu cumva, adică să treceți prin acel filtru despre care vorbeam, dacă nu cumva ar trebui să fiți mai toleranți cu o anume situație, eveniment, persoană din viața voastră. La capătul cărților avem provocare. Este probabil o perioadă tensionată din viața multora dintre voi, care trebuie dezlușită, care trebuie depășită, aici sunt niște ițe, cumva ești încurcat. Ceva te încurcă, ești provocat să te descurci în această situație. Poate te-ai încurcat singur, atenție, pentru că aici avem o față, da? Capul unei persoane sau corpul, tot corpul, pentru că îi vedem corpul, îi vedem mâinile, da? Este aici învăluită în aceste ițe această persoană. Poate singur te-ai băgat undeva unde nu ar fi trebuit să te bagi. Poate fi pentru unii dintre voi. Dacă nu te-ai băgat tu în ceva, viața, circumstanțele, nu știu, destinul, numește cum vrei tu, te-a adus într-o anumită situație mai complicată în care tu ești provocat în această lună februarie să te gândești cam ce, da? Cam ce ar fi cel mai bine pentru tine să faci. Trebuie să decizi. Are legătură cu toleranța, să nu uităm, da? Ok, a sărit un mesaj, 2, le luăm, bineînțeles. Avem steaua, primul mesaj pentru tine.
care spune următoarea frază. Crede că vindecarea se va produce. Ai nevoie de credință. Pentru unii dintre voi, nu știu dacă e vorba despre boală, nu neapărat, pentru că nu neapărat să fim bolnavi ca să ne vindecăm, putem să fim, nu știu, îndurerați, de exemplu, sau dezamăgiți de această viață. Steaua înseamnă speranță, steaua înseamnă sinceritate față de noi înșine și poate că ceea ce ți se spune este că nu trebuie să-ți pierzi speranța că vei fi bine sau va fi bine în continuare. Pentru că tu ai de luat o decizie, este foarte clar că ești într-o situație complicată din care trebuie să înveți să ieși. Decizia nu o poți lua doar cu mintea, să fii foarte pragmatic, dar nici doar cu inima. Are legătură cu ce tolerezi sau cu ce ar trebui sau n-ar trebui să mai tolerezi. Voi știți, fiecare dintre voi treceți prin lucruri diferite, bineînțeles, mesajele sunt mixte, înțelegeți-le în prisma problemelor cu care vă confruntați. Următorul mesaj este Regele de Monede. Regele de Monede vine cu următorul mesaj. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Vezi, de-aia am simțit aici să spun că nu trebuie să decizi într-un mod pragmatic, adică doar cu capul și să zici, domne, Regele de Monede este persoana, hai să o numim, sigură pe ea, materialistă, dacă vrei, îi place să aibă lucruri materiale, să se simtă. Asta este modul în care Regele de Monede se simte în siguranță, având stabilitate financiară în primul rând sau stabilitate din toate punctele de vedere. Vorbim despre un fixism pe material sau vorbim despre persoane în această zodie care se simt în siguranță dacă au o casă, avem imaginea unei case aici, da? Această persoană e pe prispă, da? Nici nu știu dacă se mai zice prispă. Da, interesant. Și stă așa și are fața nostalgică într-un fel sau altul. Nostalgică și, aș spune, mândră, fericită în felul ei, această persoană, cu ceea ce are. Da. Așa că, dacă tu în acest moment trebuie să decizi ceva, poate ai de luat o decizie în legătură cu locul de muncă, poate ai de luat o decizie în legătură cu relația ta, ceea ce pentru tine înseamnă stabil, pentru că stabilitatea pe care o caută Regele de Monede este pe toate planurile, dar pe palpabil, pe realist, da? Întreabă-ți și inima dacă te simți în siguranță în această situație, sigură. Da? Adică, hai să dăm un exemplu. Ai o relație serioasă, ești căsătorită și așa mai departe. Ați construit împreună o familie, o casă, copii, cățel, purcel, de toate, cum se zice, da? Ești foarte mulțumită de statutul pe care l-ai, de ceea ce ai construit în această viață alături de acest partener, dar întreabă-te dacă din punct de vedere emoțional te simți în siguranță lângă acest partener. Nu e doar despre statutul pe care ți-l aduce această căsnicie, de exemplu, nu este doar pentru că sunteți bogați sau aveți finanțe foarte bune amândoi și nu sunteți fericiți. Pentru că dacă trăiești lângă o persoană lângă care nu te simți în siguranță din punct de vedere emoțional, banii îți servesc pentru puțin. Aș spune că îți servesc pentru a te simți tu așa bine că poți să-ți cumperi absolut orice, a avea o viață comodă și așa mai departe, dar inima ce? Așadar, decide dacă este ok pentru tine, vine să spun, să trăiești în această încurcătură sau această relație în care nu-i vezi ieșirea sau, nu știu, rezolvarea problemelor și tolerezi prea mult lucruri care poate n-ar trebui tolerate. Gândește-te
un pic. Dar gândește cu inima mai mult, că cu mintea pare că ești foarte pragmatic. Interesant. Poate ți-e frică că nu o să reușești să te descurci singur sau poate ți-e frică că nu o să mai găsești pe nimeni din punct de vedere emoțional. Unii dintre voi, pentru unii dintre voi, această persoană cu care sunteți înseamnă sau a însemnat ceva, cândva. Da? Gândește-te, nu e neapărat momentul să zici, gata, acum, uite, mă pun 5 minute, 2 zile și mă gândesc și o să iau decizia. Nu ai nevoie să te grăbești, regele de monede nu se grăbește. Da? E foarte realist. Știe ce are. Pentru regele de monede, stabilitatea este importantă și stabilitatea emoțională, nu doar materială, da? De-aia acest mesaj vine cu adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire, îți spune regele de monede. Următorul mesaj, 7 de spade. Da. Vine și spune următorul lucru, acest mesaj. Acțiunile tale, e o întrebare, întreabă-te. Acțiunile tale sunt într-adevăr atât de altruiste pe cât crezi? Există un interes aici. 7 de spade este cartea interesului, interesul partăfesul sau a măștii. Port o mască. O mască, de ce nu? Pentru că s-a așezat sub toleranță. Port masca toleranței. Doar pentru că, dacă aici sunt foarte pragmatic, îmi este bine, din punct de vedere financiar, în această relație, să zicem, că tot am început subiectul cu relația, și mă fac că tolerez anumite lucruri doar pentru că mi este bine financiar. Restul vom vedea ce va fi. Aici avem imaginea unei persoane care omoară sau are intenția să omoare cum se numește, un păianjen. Această persoană arată foarte bine, e îmbrăcată foarte elegant, e așa foarte drăguță, are cizme cu toc în picioare, da? Deci nu e îmbrăcată în capot. Nu e o persoană din popor, să zicem, e o persoană cu un anumit prestigiu. Dar masca pe care o poartă, pentru că aici de-aia vorbim despre acțiuni altruiste, masca pe care o poartă este că poate să și ucidă în cazul în care e necesar. Nu neapărat m-aș duce atât de departe încât să te numesc atât, sau mă rog, să numim această persoană, că ești tu, că e celălalt, nu știu, să numim această persoană mincinoasă sau profitoare. Aș spune că imaginea pe care o dai, imaginea de toleranță pe care o dai nu este una altruistă. Tu ai un motiv ascuns pentru care tolerezi ceva în momentul de față. Dacă nu ești tu, e o altă persoană care are un interes în care își pune o măscuță pentru că are de luat o decizie și decizia are legătură cu banii, probabil. Dacă acceptă ceva de la tine sau tu accepti ceva de la această persoană, este pentru că interesul este material. Da. La capătul cărților. Ia uite ce frumos. Avem diavolul. Nu l-am mai văzut de mult. Cred că nu l-am văzut niciodată în setul ăsta de cărți. Următorul mesaj pentru tine este: fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Cu ce persoane ești înconjurat? De ce persoane ești înconjurat în viața ta? Avem o persoană
avem 3 persoane aici, dar una dintre ele se simte ignorată. Acestea două stau de vorbă între ele la un pahar de vin, zâmbesc, discută și o ignoră pe cea de-a treia persoană. Tu ești cea de-a treia persoană în acest club, pentru că diavolul este tentație, diavolul este minciună, diavolul este manipulare, diavolul este tot ce înseamnă, hai să zicem, negativ. Te simți ignorat și tu tolerezi? Simți că celălalt poartă o mască și chiar și așa taci? Te simți a treia roată la căruță? Există un triunghi amoros pentru unii dintre voi? Și stai lângă partenerul de viață doar pentru că îți dă un statut și o stabilitate financiară? Sau nu neapărat doar pentru că, ci pentru că ați construit și ca și cum, ok, poate eu sunt acum a treia roată la căruță, dar este complicată situația acum, dar voi reuși să ies. Poate fi o altă variantă pentru alții dintre voi. Ideea este că nu te văd încrezător. Te văd doar în momentul de față ascunzându-te în spatele unor măști de toleranță, pentru că ai o stabilitate și atât. Deci nu e vorba despre iubire sau despre hai să ieșim din încurcăturile astea, hai să luăm o decizie, ce facem, dacă sunt a treia roată la căruță, ce fac. Da, deci aici cărțile te îndeamnă sau te sfătuiesc să faci primii pași și să decizi odată dacă vrei să mai tolerezi sau nu această situație. Da. Hai să vedem mai departe îngerii iubirii ce au pentru voi. Dacă nu e despre bani, este despre o anume siguranță pe care ți-a oferit-o acest partener cândva. Pasiune. Interesant. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt și las-o așa. Lasă această situație să ajungă la final. Situația în care ești este una destul de încurcată, aș spune, în care pasiunea are de văzut. După cum am zis aici, dacă diavolul ăsta vine cu tentații sau pasiune, poate fi, da, obsesie. Dacă tu ai făcut o pasiune pentru persoana de lângă tine sau ești, nu știu, te-a luat de cap, te-a nebunit persoana de lângă tine, ești bolnav după el, după ea, acest lucru să știi că nu te lasă să o cunoști cu adevărat. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt, este despre asta. Tu poate ai o părere despre persoana de lângă tine, dar tu nu știi, probabil, ce zace în el, în ea. Da? Sau, dacă vorbim despre o tentație și tu ești cea de-a treia roată la căruță, aici vorbim despre o relație pasională pe care unul dintre voi, voi știți, aici când vorbim despre cupluri, știți, se poate citi viceversa, că tu ești într-o relație de 3 cu altcineva din afara căsniciei sau relației, ori celălalt este. Da? Aici se trăiește o pasiune, unul dintre cei doi trăiește în afara relației o pasiune pe care celălalt o tolerează și nu e ca și cum atât ce stau în această complicăciune pentru că am această stare de siguranță într-un fel sau altul, materială sau nu, pe care nu o las să ajungă la finalitate. Adică nu fac nimic, nu decid, nu fac niciun pas, pur și simplu tolerez și atât.
pentru că am un interes. Și aici e vorba despre, ok, stai să vedem, da? Hai să vedem. Este momentul să încep să fac primii pași către a mă consulta și cu inima și cu capul, să vedem ce fac, ce e cel mai bine pentru mine să fac. Avem numărul 44. Dacă ai 44 de ani, ești la criza de la jumătatea vieții. Criza de la jumătatea vieții, ești în criză, pardon, nu la criză, că mi-a sunat ciudat și mie. Când ajungem între 38 și 45 de ani, toți, fiecare dintre noi, da, eu am trecut prin ea, nu e ușoară, dar asta e, viața ne pune la probă, viața ne face să creștem, altfel rămânem așa, pe degeaba, pe planetă. Dacă ești în această criză, e momentul să faci o mare evaluare între care sunt interesele tale în această viață, în această relație, să evaluezi foarte bine ce vrei și să crezi, să ai credință că te vei vindeca, indiferent care va fi decizia ta. Dacă tu îți consulți atât mintea cât și inima, vei ști să iei cea mai bună decizie pentru tine. Dacă este foarte complicat pentru tine în momentul de față, pentru că ești în criza de la 40 de ani, de exemplu, caută terapie. Caută terapie pentru că aici cu diavolul e posibil ca unii dintre voi să trăiți o obsesie de fapt și obsesia nu se, hai să zicem așa, nu ne dezlegăm de acele lanțuri ale acestei energii a diavolului, da, de obsesie, dacă nu facem terapie. Nu avem nicio șansă. Singur e foarte complicat. Dragii mei, da, nu știu ce să zic. Aveți grijă cu pasiunea asta, pentru că nu știu dacă este a voastră sau dacă este a celuilalt. Nu știu dacă e vorba despre pasiunea că sunteți într-un triunghi amoros sau dacă este vorba despre pasiunea cu diavolul în care mă simt pasionat, atras să rămân în acest cerc vicios, să tolerez toate prostiile din cauza că am făcut o pasiune mai mare decât ar trebui pentru partenerul de viață, cu toate că știu că mă înșală. Da? Acum, pentru cei singuri, dragii mei, e posibil să cunoașteți în această perioadă pe cineva, dar încercați să nu, cum spun, e ok să faceți primii pași către cineva sau să vă lăsați cuceriți, să zicem, să-l lăsați pe celălalt să facă primii pași, dar nu vă luați de cap de pasiune, da? Încercați să învățați să vă cunoașteți persoana care intră în viața voastră și să vă lăsați și voi să fiți cunoscuți, să vă cunoască cealaltă persoană, da? Lăsați să vedeți unde duce o anume relație, chiar dacă la început este pură pasiune, dar nu intrați în relație doar cu acea nebunie de pasiune. Intrați pentru a învăța să vă cunoașteți, da? Și să vedeți unde duce. Dacă duce undeva bine, dacă nu, asta e, că doar nu o să stăm tot timpul obsedați că, vezi, Doamne, nu reușesc să fac o relație. O să reușiți într-o zi, în cazul în care vorbim despre persoane care sunt de mult timp singuri. Dar îmi vine să spun, nu vă lăsați duși doar de acest materialism. Dacă cunoașteți pe cineva, încercați să nu lăsați doar mintea pragmatică să gândească și să zică, să decidă pentru voi și să zică da, intru o relație cu X pentru că are, nu știu, 5 vile și 15 mașini. Zic, da? Materialismul, pentru că aici avem 7 de spade, da? Măscuța. Trebuie să știi dacă într-adevăr ești sincer și ești altruist. Ok, avem calul care ne vorbește despre libertate și acțiune sau libertate de acțiune, de ce nu? Avem bătrânul.
un bărbat bătrân aici, poate o mare diferență de vârstă între voi, pentru unii dintre voi, sau pentru alții dintre voi vorbim despre o moștenire. O moștenire pe parte masculină. Ai moștenit caracterul tatălui, a unui bunic, de ce nu? Și e momentul să te eliberezi de acea energie moștenită. E momentul să faci un proces, probabil, de transformare, acea terapie despre care vorbeam mai devreme. Și avem ancora, care vorbește despre stabilitate și siguranță. Da, vedem și în Regele de Monede că tu ceea ce cauți este stabilitatea și siguranța, este foarte ok așa, dar să nu fie în căutare de stabilitate și siguranță falsă. Atenție, aici, așa îmi vine mesajul, așa îl spun. Ia uite. Băi, da, am văzut la 5 zodii, probabil, cel puțin 5 zodii, această carte. Avem vrăjitoarea care vine cu magie și blesteme. Eu nici nu vreau să-mi bat capul să mă gândesc la chestii de genul ăsta. Aici pentru mine această carte nu reprezintă blesteme sau magie neagră sau vrăji sau nu știu ce, nu. Avem o persoană care e îmbrăcată așa în negru și care este înconjurată de niște gheare, ca și cum tu stai așa, ești într-o situație complicată și tu crezi că ești blestemat, tu crezi că nu vei putea ieși din această situație niciodată, tu crezi că ai numai ghinion în viață. Da? Deci nu vorbim este vorba despre energia ta în momentul ăsta. Avem diavolul și avem vrăjitoarea. De-aia spun aici, pentru unii dintre voi sunteți singurii care vă induceți aceste credințe de ghinion și de gândire negativă, pentru că, de fapt, într-un fel sau altul, ai ceva de profitat de pe urma acestei situații, persoane, relații, unde tu taci și înghiți și tolerezi un lucru care nu trebuie tolerat sau nu ar mai trebui tolerat sau, mă rog, acum mesajele sunt mixte, pentru unii e povestea întreagă, pentru alții sunt doar frânturi din aceste mesaje valabile, da? Ai nevoie să te eliberezi de năravuri pe care le-ai moștenit de pe partea masculină dacă vrei să ajungi la stabilitate și siguranță reală în viața ta. Nu falsă cu 7 de spade, da? Până nu iei o decizie, vei spune în continuare că ești blestemat și că că ți s-au făcut vrăji, că ți s-au legat cu runile. Habar n-am ce spui tu acolo, tu știi. Tu știi. Avem soarele. Ți se spune să pictezi soarele din nou pe cerul tău. Dacă viața ta în acest moment arată așa, încurcată, dacă viața ta în acest moment este complicată din cauza credințelor pe care le ai acum sau a intereselor și așa mai departe, întreabă-te înainte să ajungi la situația asta, cum era viața ta? Pentru că aici avem o persoană care pictează și pictează pe un perete un soare. E întuneric aici. Cu cât pictează acest soare, cu atât se luminează camera respectivă. Cum a fost înainte? Pentru că tu erai cel care punea lumină în viața lui. Tu erai cel care aprindea lumina în casa lui, în sufletul lui, în mintea lui.
Fă-o din nou. Cerul tău în momentul de față sau viața ta este obscură în momentul de față, nu ești deloc ok. Ia-ți inima în dinți și începe să faci ceva, să iluminezi această viață, vine să zic din nou, sau să-ți iluminezi viața. Adu-ți aminte să practici sau amintește-ți să practici iubirea de sine. Poate aici ai o problemă de autostimă foarte mare. Din nou ne întoarcem din nou la terapie. Nu pot să spun și s-a așezat sub acest mesaj cu moștenirea pe parte masculină din viața ta. Dacă tatăl tău a fost o persoană umilită de mama ta, de exemplu, da? Sau bunicul, nu contează. Gândește dacă nu cumva, nu doar că ai moștenit, da? Că nu se ia asta prin sânge, ci se ia prin subconștient. Este moștenire subconștientă. Tatăl tău a stat și a suportat o relație de rahat cu mama ta, de exemplu, sau bunicul, da? În contextul ăsta. Și a murit probabil așa, frustrat. Gândește dacă nu cumva tu ai văzut lucrurile astea și nu le conștientizezi și tu faci același lucru. Iubirea de sine e foarte importantă. Tu ești cel care își luminează viața. Tolerezi, nu tolerezi sau ar trebui să tolerezi, tu știi care este mesajul corect pentru tine, dar aici este vorba despre a practica iubirea de sine. A nu te mai lăsa dat la o parte, ignorat și așa mai departe sau tratat într-un fel sau altul fals sau cu falsitate, pentru că avem un 7 de spade care nu știu dacă e al tău sau dacă e al celuilalt, da? Sau a celorlalți. Încredere, următorul mesaj. Încrederea este fructul timpului și a muncii. Dacă tu nu muncești cu tine, n-ai cum să zici că ai încredere în tine, în deciziile pe care trebuie să le iei. E o muncă personală pe care trebuie să o faci, dragă săgetător, eu nu pot să spun altceva. Avem la capătul cărților justiția. Justiția se apropie. Este momentul de decizie din nou cu justiția. Este momentul adevărului, este momentul unui divorț, de ce nu, a unei separări pentru unii dintre voi. Poate fi. Nu cred că mai durează mult. Justiția se apropie. Sau tu ar trebui să fii cel care să acționezi în sinceritate cu tine, cu ce se întâmplă în viața ta, ca să poți să tai. Justiția când apare este, avem aici spada, da. E ca și cum persoana asta deschide șifonierul și vede spada. E pregătită să ia spada. E pregătită să-și facă dreptate. Tu știi. Moment de decizie. Nu neapărat luna februarie, dar e moment de ieșire din această încurcătură sau această viață complicată sau relație complicată în care ești. Unde există minciună, falsitate, triunghi amoros, de ce nu? Da, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!